oamenii din sat. Salutare! Sunt aici să vorbesc despre oamenii din sat. Da, oamenii din sat. Nu știu despre voi, dar eu sunt crescută la sat și pot spune că am văzut destule lucruri amuzante acolo. Știți cum este, când ești la sat, toți se cunosc și toți știu totul despre toată lumea. Și dacă nu știi, nu trebuie decât să te uiți la vecina de peste drum, ea știe tot. Și vorbesc despre acea bunică care se poate uita la tine pentru ore în timp ce te plimbi pe stradă. Nu, ea nu este încântată să te vadă, ea doar vrea să știe cu cine ești. Și vorbesc despre acei bătrâni care se întâlnesc în fiecare dimineață pe ulițe și stau acolo pentru ore, discutând despre vremuri vechi și vorbesc despre cum era odată, când totul era mai bun. Și nu putem uita de acele petreceri la țară, unde toată lumea dansează pe muzică veche și bea vin din sticle cu dop de plută. Și în tot acest timp, fiecare dintre ei își face propriul lui program de dans. Dar cel mai amuzant, cel mai hilar este când vii la sat și întâlnești oamenii care cred că orașul este un loc rău și că totul este mai bine la țară. Au uitat cum e cu gunoiul în curte, cu drumurile fără asfalt și cu vecini care te aud tot timpul.